Vreau să stabilesc ceva foarte clar. Oricine, în ciuda celor care spun altfel, oricine poate deveni programator, indiferent de vârsta și ocupația actuală. Fac acest video pentru că am văzut mulți oameni care s-au pierdut fără motive bune pe drum. Singurul lucru de care ai nevoie în programare, singurul, nu este un cap mare, este perseverență. Mai am diverse cunoștințe cu care se întâmplă să mă mai întâlnesc o dată la câțiva ani și mereu îi aud. Vreau să învăț C++ ca să fac proiectul ăsta și maker și ca să mă angajez. Până ai învățat asta ultima oară, acum câțiva ani? Pe nu că m-am luat cu bla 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 bla, dar acum o să fac. Știu că acești oameni o să-mi zică același lucru când vom vorbi data viitoare și nu o să se angajeze ca programatori și în niciun caz să-și facă propria aplicație. Și problema nu sunt ei. Nu e vorba că n-au capabilitate, e vorba că n-au atitudinea necesară. Lipsa lor de perseverență e de vină. Vreau să fac foarte bine distincția asta. Nu este vorba de persoana respectivă. Este vorba despre calitățile curente ale acelei persoane. Calitățile ei curente se pot schimba fără probleme, oricine ar fi persoana respectivă. Știu că aceste cunoștințe pot să facă orice dacă schimbă calitățile, însă nu vor. E alegerea lor, fie că e la nivel de conștient sau de subconștient. Nu au cum să se plângă. Programatorii au atitudinea că nu se lasă oricât de grea ar fi situația. Dacă te distrage ce la TV, clar nu prea ai ce căuta pe aici. Scuzele n-au ce căuta aici. Programarea e ca grădinăritul. Florilor nu le pasă că ai avut tu de dat mâncare la copii. Dacă nu ai pus semințele, nu iese ce vrei. Programarea e la fel. Nu scrii codul necesar, nu are ce rula. Nu-i pasă de unde știi tu să scrii codul, dacă ești programator, student sau din alt domeniu. Nu-i pasă cât timp te-ai gândit la el sau cât timp ți-a luat să-l scrii. Dacă nu e acolo, nu rulează. Dacă e acolo și logica e bună, merge. Nu-i pasă cine ești. Programarea nu te judecă sau discriminează cum face restul societății. Să zică că programarea e grea și nu e de tine, că ești prea tânăr sau prea bătrân, prea ambițios sau prea leneș, bun sau rău. Programarea știe doar cod, nimic altceva. Sunt exemple peste exemple de copii sub 16 ani care și-au făcut propriile aplicații sau firme. Chiar nu are rost să intru în ele. Exemplele astea există, sunt reale, nu sunt deloc excepții, nu sunt deloc ciudate, e ceva normal. Așa cum zisei, procesorului nu-i pasă cine ești. Dacă îi dai cod, el ți-l rulează. Nu numai asta, însă programarea este din ce în ce mai ușoară și mai accesibilă pentru mai mulți oameni. Tot conceptul ei se bazează pe asta. În loc să codăm în 010101, codăm în cuvinte pe engleză și logică simplă. N-ai ce să ceri mai mult de atât. Programarea, din păcate, nu mai este despre oameni inteligenți. Cel puțin nu 90% din domeniul ăsta. Nu trebuie să fii geniu să fii programator cu câteva mii de euro salariu. Programarea este despre oameni adaptabili. Atunci când nu știi să faci ceva, în loc să te blochezi, cauți răspunsul. Asta e tot. Că vedeți matematică, algoritmi, da. Informatica este complicată. Însă la ce deficit de programatori avem și vom avea pe planetă, chiar și vecina mea de 70 de ani va fi angajată ca programator pe 1000 de euro dacă spune că i-a mers să facă un Hello World. Mă duc în Ibiza anul ăsta. Ce bine că am aflat de la băiatul ăla, Alexandru. Nu mai trebuie furie mult. Partea complicată pe care o vedeți era necesară acum câțiva ani. Acum însă s-a simplificat foarte mult domeniul. E asemănător cu telefoanele. Cele vechi sunt mai greu de intuit cum să fie folosite, pentru că cei care le-au creat au folosit resursele pe care le aveau ei atunci pe vremea aia. Astăzi, în schimb, auzi părinți spunând: copilul meu între 0 și 2 ani știe să folosească telefonul, să intre pe rețele de socializare, să dea like. Ce deștepți sunt copiii ăștia. Nu, copilul tău nu e deștept. Sunt doar telefoanele atât de intuitiv făcute încât și cineva care vine într-o peșteră acum să poată să-l folosească ca să poate să-l devină client cât mai repede. Sunt departamente întregi de research psihologic pentru crearea produselor. Din păcate, copilul tău nu este deștept pentru că folosește telefonul. O fi din alte motive. Dar pentru că folosește telefonul și este atras mai mult de el decât alte lucruri din împrejurimi, este mai mult o victimă. La fel și programarea. Nivelul de intrare a scăzut mult, în timp ce salariile, culmea, au crescut. Asta pentru că salariile nu au legătură cu cât de ușoară sau grea este munca respectivă, ci cât de mare este cererea și oferta. Bineînțeles că oricine poate să fie programator, însă vor fi așa mulți încât se vor împărți în două tabere. Cei care au fost atrași de domeniul ăsta pentru bani vor rămâne cu salariul de bază mult timp, iar cei care sunt pasionați vor crește în responsabilități din ce în ce mai mari și vor face proiecte din ce în ce mai însemnate, iar venitul va crește și el. Această categorie de oameni sunt cei care vor avansa această planetă. Dacă vrei să faci software pentru o rachetă, o mână bionică, trebuie să fii dispus și capabil să înveți alte domenii, cum ar fi medicina, biologia, fizica, psihologia. Categoria asta de oameni este capabilă pentru că este destul de curioasă să înveți aceste domenii. Categoria a doua de oameni va rămâne însă acolo unde rația de bani și efort este bună, adică face chestii de bază gen task-uri primite de la alți ingineri care iau decizii. Dacă e să facă lucruri mai grele, vor primi salariul mai mare, însă nu este destul de mare pentru ei, ținând cont de responsabilitatea nou venită. Țineți minte, dacă aveți profesori, prieteni sau cunoștințe care vă spun că programarea e grea, nu-i luați în seamă. E grea pentru ei pentru că sunt convinși de asta, însă realitatea este alta. În programare ai nevoie într-adevăr de perseverență și muncă multă, însă nu este atât de imposibilă precum zic alții, și cu destulă muncă poți face tot ce vrei tu în domeniul ăsta și în orice alt domeniu. Partea bună este că depinde de tine. Te poți uita la videoclipul acesta de fiecare dată când ești descurajat sau dacă cunoașteți pe cineva descurajat. Succes!
am încredere în tine. Nu spun asta la toți pentru că nu știu câți rămân după credite, dar știu că vei reuși dacă pui efortul necesar. Efort, deci nu e nevoie să-l vezi ca pe efort. Doar faci ceea ce vrei tu. Dacă nu-l faci, înseamnă că nu vrei. Nu e nimic rău în asta. Dar dacă te-ai hotărât că vrei să faci ceva, am încredere că o să faci acel lucru. Succes!